PNL discută cu PSD despre comasarea alegerilor din 2024. Președintele PNL Nicolae Ionelciuc a declarat că sunt cât se poate de obositoare 5 runde de alegeri într-un singur an și că e bine să fie luată o decizie politică în acest sens. Întrebat dacă alegerile parlamentare ar trebui să aibă loc după turul al doilea al prezidențialelor sau între cele două tururi ale alegerilor prezidențiale, Nicolae Ionelciucă, președintele Senatului României și al PNL, a transmis că există riscul ca la finalul a 5 rânduri de alegeri oamenii să se simtă sătui și uzați de campania electorală și să nu se mai prezinte la urne. Desfășurarea alegerilor are la bază un suport legislativ. Decizia calendarului electoral se stabilește prin hotărâre de guvern. Ca atare, în acest moment știu că au fost discutate mai multe elemente de calendar electoral pentru anul viitor, existând mai multe opțiuni. Ceea ce vă pot spune este următorul aspect, analiza noastră absolut generală, fără să ne ducem pe date, pe termene și așa mai departe, ne-a relevat faptul că pentru orice om aproape 5 rânduri de alegeri sunt cât se poate de obositoare și apare această problemă ca la final oamenii să fie atât de uzați ca să folosesc acest termen și de sătui de ceea ce poate să însemne campania electorală ca partea finală a alegerilor să ne găsească fără prea mulți votanți. Motiv pentru care este bine să gândim, să analizăm, să luăm o decizie politică față de numărul rândurilor de alegeri la care vom solicita populația să vină să își exercite dreptul, a afirmat președintele Senatului României. În ce privește comasarea unora dintre alegeri, Nicolae Ionelciucă a replicat că acest lucru este și legal și benefic și economic în același timp, deoarece ar permite scurtarea perioadei destinate alegerilor și s-ar cheltui mai puțin bani. Președintele PNL a mai precizat că a discutat cu PSD de principiu ideea necesitatea unei comasări, dar că nu s-a vorbit și în detaliu despre această problemă. Nicolae Ionelciuc a spus că liberalii vor aborda anul electoral 2024 prin forțe proprii. Motoul formațiunii pentru anul electoral 2024 este prin noi înșine, lozinca istorică a partidului. Astfel, PNL își va croi singur strategiile și direcțiile de acțiune pe o abordare absolut autonomă. La activitatea din această seară, una dintre temele care au fost discutate a fost tocmai acea legată de decizia PNL de a aborda anul electoral 2024 prin forțe proprii, sub motoul prin noi înșine, ca atare, în acest moment este cât se poate de limpede că PNL își va croi tot ceea ce reprezintă strategia politică, strategia de campanie, planul și direcțiile de acțiune. Pe o abordare absolut autonomă, a declarat Nicolae Ionelciucă. Liderii coaliției de guvernare au convenit datele la care vor fi organizate alegerile pentru Parlamentul European, respectiv 9 iunie, când se organizează alegeri în toată Uniunea Europeană, dar și pentru alegerile locale, astfel localele vor avea loc în 29 septembrie. Fiecare partid are propriile motive pentru care să dorească organizarea separată sau simultană a alegerilor prezidențiale, respectiv parlamentare. În acest moment, strategiile electorale cele două partide aflate la guvernare par a fi diametral opuse.